Salutare băi și bine, m-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Hai să mai ne jucăm și noi încă un joc de Gold Run. Hai să mai ne jucăm băi și noi joculețul ăsta. Am uitat și fac live special pentru 32 de abonați. Dacă mai mă abonați 2, fac un live special cu fața mea. Fața mea reală. Fără mascată. Bă, ce ați văzut voi de videoclipurile alea și sunt private, alea sunt mai fake-uri ale mele. Să vedeți fața mea reală. O să fiu cu căl în cap. Ok? Vreau cu popave. Aici a văd că e ceva cam special. Stați așa. Mamă, ce... M-ați întrebat ce a fost cu mine luna asta, de ce nu am postat pe episoade. Da, vă întrebați bine că nu am avut timp să mai postez, am dat testele și da, cam da. Am luat și note bune și cam da, și trebuia să mai învăț. Și da, am stat foarte multe zile, da. Aproape am dat un bac. Ok. Da, acum avem. Ok, băieți, hai să-l primim. Uite, avem noroc că două popcoave, că și nu ne două popcoave. Da, cum faci și nu tu. Așa faci. Da, fac, am rătat un lingot de aur. Am uitat, băieți, și dacă m-am plăcea și episoadele astea cu Tarkin Tom, spuneți-mi în secțiunea de comentarii și hai să ne știți ăsta. Eu nu știu, aș vrea să mă să izbesc și o mașină. Nu-mi place să spun ca să la pe cap că n-au nimic. Da? N-aș vrea să suport să mă izbesc într-un tir din ăsta, ca să nu sunt. Știu că nu este bine frumos. Una oră buscă ăștia fac un autobuz, că fără ăștia îl fac la perfecționist după aia. Bă, uite pe aici mă încurcă pe mine cel mai mult. Înapoi. Și trimitem puzi pe zi. Mamă, am căcat. Așa nu te urmărești cu mine, deci poți să mergi încet. Cât vrei tu, nu știu de ce. Bă, dar incredibil aici, mă încurcă planșa. Nu, mulțumesc, nu vreau să-i vii. Fake score. Ok, am făcut și mie un scor mare, 24 de potcoave. Bă, asta e destul de bine, hai să o pun. Valut. Ok, să e safe. Hai să vedem și noi ce mai putem să mai construim. Am 110 de nivel. Pot. 10 ori 4 ori 5 scor. Cum să mai construiesc? Hai că am construit și noi ori 6 scor multiplu. Mai avem. Nu mersi, nu construim eu din asta. Uite. Dacă mai văd unde ne zice asta. Nu am bănuți. Da, bă, în 3 ori și ceva. Să consum. Vreau să-ți dea asta. Deci acum azi dă cor 2. Bine, hai să facem și noi, ca să ne luăm un stil cu cor 2. Noi am cumpărat. Hai să facem, hai să vedem băieți. Hai să luăm din gură. What? Nu s-a văzut? Da, unde mă vedeam? Parc. Ok, deci când arată un set, da, am înțeles acum. Deci 7 multiple. Nu mai am arată, hai să spunem și noi bănuți. Bănuți. Hai să nu bănuți ăstea cele două coave, zic că m-am pus coave direct. Hai să vedem, hai să vedem frumușe. Dați like, că vă dau inimioară. Și nu uitați să scrieți cu litere, de scrieți numele vostru întreg ca să apareți în următorul episod. Mamă, 200 de gold. Asta e destul de bine. Când ți-ar da 2 din astea. Mă, dar ce greu să joci Tarkin Tom. Ok, văd că ne dau cu ori de gold. Asta e destul de bine. Hike score. Bă, mulțumesc pentru hike score. Vedem.
Hai băieți. Și aici strâncel, gata. Mama. De băie, aici trebuie să fii ceva mai atent. Go. Din asta. Trebuie să-l prind. Nu, bă, dar eu pierd mereu la asta, bă. Dacă îl prindeam, putea să-mi dea tot goldul. Puteam să dau pe save me. Hai să cumpăr asta ultimul, ca piscina asta ultimă. Bravo, și ai col 8. Am cumpărat și asta ultima. Am bani? Nu, n-am bani. Ok, 325, hai să vedem, cât... am și niște misiuni, am uitat. Am niște misiuni. Că, ba, cum s-a ridicat, mă, sare, heck. Deci, sincer să fim și noi așa, bani. Știți că avea heck-ul. Cum e jurul asta de... Eu nu înțeleg fazele astea, hai să vedem. O doi chef. Hai mă, dăm cheful ăsta, o de ce. Am uitat și trebuie să colectez fantomul. Așa, am uitat. O să vă zic și următorul update de la Subway Surf pe 20 de octombrie, nu știu cum am zis de curț, de la Subway Surf și deci toate update-urile de la jocuri va fi în 22 octombrie. Să vă uitați atent pe Subway Surf pe alte jocuri că o să vedeți că o să apar. Mega Reort. Am înțeles acum. Trebuie să faci. Hai să colectezi. Am mă, rasă-mă. Gold. Mai că luăm bun și așa, dar la merge foarte, foarte repede. Și nu înțeleg cum. E bine, ai magnet. Eu știu, eu merg drept în față, nu mă interesează de asta. Cam ăsta magnet, o să nu știu cum asta. Da, de acum înțeleg. Bă, n-am da, hai că mă dragi. 150 de gold, ok. Hai să colectez și un 3 fantome de din ăsta ca să nu fiu gol mai bun. Așa zic eu. Nu uitați, live-ul ăsta e programat. Fac live cu chiar pupiți pentru că sunt mai față. Și nu credeți că e din asta notă clickbait, dar chiar este real. Și nu știu de barea că nu am avut să fac nimic, mor aici. Încrizat. Ok, hai să scot și eu ăsta. Să repar și casa mea. Hai, nu, și nu trebuie să facem zici. Am de reparat? Nu m-am de reparat. Nu, mulțumesc, nu o să mă joc cu Racing Cars. N-ai one, nu. Nu Mega Reward. Am mai departe, băi, să vedem. Și o să mai iasă pe aici. Hai să luăm și un coavele astea. Să vedem. Bă, dar n-ai cum, bă, frate, bă, nu ai cum să te miști, dar nu ți se mișcă ăsta. Ce are, mă, ăsta? No, what the fuck? Ok, heal, bro. Nu mă întrebați de ce e numărul ăsta. Cum fac eu ăsta skin-ul ăsta de hack? Băi, dă-i că... Bă, ați văzut că mi-a dat cuțăliță în cap? De corde, nu știu. Îmi dă ăla orice corde, doar nu se face cu dor. Nu mergi cordele de aici, bor, spate, ceva. Da? Nu-mi place. Gold, aici am deja orice cu gold. Am mai departe. Bravo, și am cumpărat și nimic. Ești fericit. N-am ce sunt. Vedeți, ați văzut? Cordei cash. Hai băi, să-ți consum bani. Să zic că gold. Să zic să lași înapoi, că-ți consum tot gold.
Să durăm în episodul de astăzi să facem unul cele astea misiuni, să cumpărăm și noi căsuța. Să fim așa frumos și asta împlineam și chiar mi s-a întâmplat asta. Iar, bă, nu pot să cred. Eu, bă, de fiecare dată îi merg aici, mama. Nu stați că eu să țin, că poate mă izbesc de ceva. Nu sunt atent. Na, fii ce zicea. Cum vă frate? Mama, acolo, a plecat la gâldeam de funde. M-a văzut făzileana aia. Hai că poate face și un scor mai mare așa. Bombe. Am ceva acolo, n-am fost atent. Uitam pe chat și n-am fost atent. Ca să ne upgradăm și noi ultima căsuță. Upgrade. HD. Și scor 10 și am terminat și noi căsuța. Da. Și am trecut la altă căsuță. Go, hai să dăm go. Să vedem cum este asta. Iap. Și o să avem foarte, foarte multe planșe. E cam bună, bunicică. Dacă cazi în apă, uite asta se întâmplă. E cam amuzant faza asta. Hai să ne agradăm și noi aici. O căsuleană. Ca să nu rămâne așa ca prostie. Ok, hai să ne căsim și noi. Și așa, și cred că și sper să ne lase, da, și un vapor, doar apă. Cauta. Nu prea vreau să fac, și la misiuni am făcut ceva. Ok, după aia dai idei. Să lucrez în ziua. Da. Bă, și cam atât a fost cu acest episod, zic, hai din Fortnite, da. Ok, și cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul ăla și de like și vă las, pa, pa, pa.